Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la o filmare în care vreau să analizez puțin încotro se îndreaptă relația în care tu te afli sau încotro se îndreaptă situația în care tu ești din punct de vedere amoros. Chiar dacă ești o persoană singură, poți asculta această citire. Ok, și se pare că am început. Bun, energia generală pentru tine. Tare ai obosit în acest blocaj. Văd o persoană aici care se mișcă foarte greu. Cineva care analizează mult prea mult lucrurile. Poți să fii tu, poate să fie persoana de lângă tine. Pentru cei singuri, e ca și cum nu mai apare cineva. Tot ce apare nu vă place. Vă simțiți blocați, dar vedeți aici că blocajul este în mintea voastră. Persoana de lângă voi, pentru cei care sunteți într-o relație, are niște probleme aici de rezolvat cu niște acte sau blocajul vine tocmai din mintea acelei persoane, că nu vrea să plece. Parcă sunteți la închisoare cu această persoană. Apoi, hai să vedem aici. Care este situația? Situația e un compromis în care te afli. Poate chiar este o situație în care vrei și tu să iei o decizie în favoarea ta. Te-ai cam săturat să stai să aștepți. Pentru cei care sunteți singuri, văd că vă simțiți neîndreptățiți. Nu știu, ai impresia că cineva are ceva cu tine. Te-ai săturat să pierzi în dragoste. Te-ai săturat să fii dezamăgit, dezamăgită. Hai să vedem ce te încurcă sau ce te ajută. Păi, în primul rând, ori te încurcă o relație, un triunghi amoros, te încurcă niște așteptări pe care le ai. Îți dorești multă iubire, vrei să te distrezi, vrei să te simți bine. Deci ori te încurcă, ți-am spus, o relație, da? Poate ești într-o relație de triunghi amoros, poate, știu eu, te încurcă faptul că cineva încă nu și-a clarificat lucrurile. Poate ești într-o relație și această relație te încurcă și tu vrei altceva sau vrei pe altcineva. Ce te poate ajuta? Te poate ajuta dacă încerci să trăiești clipa, să te bucuri de viață. Fie că ești o persoană singură, fie că ești o persoană aflată într-o relație. Deci trebuie să trăiești clipa, să te bucuri aici. Poate ai legătură cu o persoană duală sau poate nici tu nu știi ce vrei de la viață, de la această persoană. Lucrurile sunt incerte, momentan, în viața ta. Hai să vedem mai departe la ce poți să te aștepți tu în prezent. Păi, în momentul de față, văd că există o luptă de putere între tine și această persoană. Pentru alții dintre voi, văd multă pasiune în relația în care sunteți. Aici mai văd și o persoană orgolioasă, cineva care ține foarte mult la statutul său, la banii săi, la poziția în care se află. Poate chiar și tu ai niște standarde foarte înalte pentru alții dintre voi. Aici poți avea legătură cu un leu, dar nu este pentru toată lumea. Hai să vedem mai departe, da? Problema ta. Lumea, da, uite, lumea aici, o legătură foarte puternică. Văd cu o relație karmică. Poate e o relație care durează de mult timp. Poate ești de mult timp singur, singură, nefericit, nefericită. Văd totuși că în momentul de față tu te afli într-o perioadă în care închei un ciclu, în care închei o etapă. Fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de o etapă pe care tu o trăiești împreună cu persoana iubită. Poate vrei să te muți undeva departe sau vrei să pleci. Chiar te întrebi dacă să... Văd că tu aici chiar te gândești serios să închei ceva, să închei o relație, să închei un anumit mod în care tu te manifesti, un anumit mod în care acționezi.
Vrei să închizi ceva și să te înalți, să mergi undeva mai sus. Hai să vedem mai departe. Mai departe vreau să vedem puțin care-i treaba cu trecutul. Aici văd că ai fost foarte bucuros, foarte bucuroasă. Poate în trecut ai fost fericită la un moment dat sau fericit. Dacă e vorba de o relație, ați trăit momente frumoase împreună, v-ați distrat, ați mâncat ceva bun. Aici văd multă iubire, multă atracție, multă bucurie. Hai să vedem în viitorul apropiat. Păi în viitorul apropiat să știi că apare acest 8 de cupe. Ori tu lași în urmă trecutul, poate te gândești serios să lași în urmă această persoană care, așa cum îți spuneam, te blochează, te face să nu te simți în largul tău, nu ești apreciată la adevărata ta valoare sau apreciat dacă ești bărbat. Uite, lași ceva în urmă. Se produce un final. Hai să clarificăm puțin, să vedem ce se lasă în urmă. Uite, se lasă în urmă o perioadă de așteptare, perioadă de pauză. Dacă doreați să mergeți într-un concediu împreună sau într-o vacanță, nu știu, se amână sau se întâmplă ceva. Iar 8 de cupe, 6 de cupe, deci e vorba de o relație de suflet pereche care se încheie. Poate e cineva din trecutul tău la care tot te gândești, pe care îl tot spionezi și e normal că te ține blocat sau blocată acolo pentru că energia ta încă este în trecut, ești legat de acea persoană. Văd aici că se clarifică ceva, se echilibrează ceva, dar iar apare acest compromis. Mai vreau o carte. Ce lași în urmă? Uite, lași în urmă o perioadă de agitație, o perioadă în care tot te-ai luptat aici pentru cineva, dar pentru cei mai mulți simt că nu a fost lupta ta. Te-ai chinuit să întorci această persoană, te-ai chinuit să schimbi situația. Și uite, mergi către un nou început. Pentru că tu ai nevoie de independență aici. E clar, dar ai nevoie de ceva concret, de ceva stabil. Hai să vedem încotro te îndrepți. Încotro se îndreaptă relația. Bun. Aici văd că, nu știu, ori pentru cei care sunteți într-o relație și lucrurile funcționează cât de cât, vedeți că vă apucați și faceți un proiect împreună sau sunteți uniți printr-o problemă, printr-o situație. Pentru cei singuri, în sfârșit lăsați aici ceva în urmă și vă apucați și vă vindecați pe voi, vă reparați pe voi. Vă concentrați mult pe muncă alții. Dacă vreți să închideți relația, da, o închideți și apoi vă concentrați, să vă reparați rănile, vă concentrați pe muncă foarte mult. Hai să vedem mai departe. Ce poți să faci acum? Uite, 10 de monede. Poți să te preocupi de casă, de familie. Poți să te preocupi de bani. Poți să faci bani în perioada asta. Uite. Poți să-ți găsești stabilitatea. Să socializezi mai mult cu membrii familiei. Să închizi ceva, să schimbi ceva. Hai să vedem. Uite, poți să cumperi ceva în casă sau poți ajunge la un echilibru, da? Legat de bani. Pentru alții văd că e vorba de o moștenire sau e vorba de ceva ce aveți voi de împărțit aici. Dacă sunteți într-o relație bună, văd că în momentul de față, nu știu, vă orientați să vă mutați împreună, să vă luați o casă, aveți o afacere împreună sau vă concentrați pe așa ceva. Mai departe, hai să vedem ce părere au ceilalți sau ce părere are cealaltă persoană. Diavolul, da, o legătură aici cu un Capricorn pentru unii dintre voi. Vedeți că cineva tot încearcă să vă convingă, cineva, nu știu, ori vă minte, ori bagă frica în voi, ceva se întâmplă aici. Pe de o parte, pe de altă parte, văd o atracție foarte puternică.
Dar să știți că ceilalți consideră că voi sunteți într-o relație toxică sau sunteți într-o situație toxică din punct de vedere emoțional. Hai să vedem mai departe. Ce-i cu această carte? Nu știu, parcă e cineva care vrea să trăiască momentul împreună cu voi. Pentru cei care sunteți într-o relație în care lucrurile nu sunt stabile. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, aici totuși ar trebui să fiți atenți la persoanele din jurul vostru. Da? Văd și o persoană căreia este teamă. Un bărbat căruia este teamă. Mai cer o carte. Asta au întors două. Da, aici văd clar că nu știu, e o persoană care vrea să abandoneze sau cineva care nu vrea să vă lase să plecați din această relație, din această situație. Parcă vi se dau semne, parcă sunteți convinși să mai rămâneți acolo, să mai stați în povestea respectivă. Și e o persoană care se mișcă greu, v-am spus. Hai să vedem care e frica sau speranța voastră. Cavalerul de cupe. Ei, să știți că oferta de dragoste vine. Pentru cei care sunteți singuri, apare o nouă persoană. Apare prințul pe un cal alb sau prințesa într-o caleașcă. Apare cineva aici. Totuși văd o propunere serioasă de dragoste. Hai să vedem. Cine e? Despre ce e vorba? Da, aici, dragilor, aici se lasă cu o căsătorie, să știți. Repet, pentru cei care vă aflați într-o relație bună și lucrurile stau bine, lăsați sfaturile persoanelor din jurul vostru și concentrați-vă pe relație, că e de bine. Pentru cei care sunteți singuri, apare cineva, apare o persoană extrem de bună, extrem de pozitivă, care, uite, vă și ajută din punct de vedere material, reușiți să vă stabilizați. Și hai să vedem ce se întâmplă, rezultatul final, judecata, wow! Vedeți că cei care, nu știu, sunteți despărțiți sau vreți să vă împăcați cu cineva, da, aveți șanse, dar trebuie să vă asumați niște chestii aici. Lucrurile se clarifică. Lucrurile se clarifică aici. Poate undeva, să zic, luna noiembrie, din momentul în care vizionați videoclipul, bineînțeles. Ia să vedem noi ce vrea să vă spună judecata. Vă oficializați relația sau vă stabilizați lucrurile. E un suflet pereche, uite, un suflet pereche care apare în viața ta. Cineva revine din trecut, poate să fie dintr-o altă viață, nu neapărat de aici. De aici e clar vorba de o căsătorie, e clar vorba de ceva foarte stabil între voi, care se va produce. Chiar dacă sunteți singuri, vedeți că apare o persoană în viața voastră, cu siguranță, și schimbă totul la 180 de grade. Problema care poate să vină este, să spun așa, ceva ce se închide greu, ceva ce trebuie să așteptați. Da? Și poate avea legătură cu o femeie, poate avea legătură cu mama sau cu un proiect pe care îl aveți voi în desfășurare. Aici se rup niște lucruri, se clarifică ceva și uite, ieșiți din blocajul ăsta. Dar aici trebuie să fiți pregătiți, pentru că apar și niște secrete pe care le veți afla. Și vreau să văd ce secrete aflați. Ce vă arată turnul ăsta? Wow! E ceva ce o să schimbe radical lucrurile între voi și are legătură cu un copil. Fie că e copilul vostru, fie că faceți voi un copil, fie că e vorba de, să spun așa, de un nepot sau de o persoană mai tânără. Deci voi aflați ceva care schimbă tot. Mai vreau o carte pentru nebunul, mai vreau detalii. Na, aici poate să fie vorba de o fată pentru unii dintre voi. Dar totuși văd că în cele mai multe cazuri se rezolvă ceva, e cu scandal pentru unii dintre voi, dar până la urmă, repet, dacă relația funcționează bine, rămâneți împreună cu această persoană, chiar mi-apare aici căsătorie, copil, e ok,
cei care sunteți într-o relație în care lucrurile nu prea funcționează, să știți că totul se clarifică și sunt mari șanse să apară o altă persoană în viața voastră. Mari șanse. Pentru cei singuri, clar, apare cineva care o să vă schimbe viața radical. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Gemeni, Scorpion, Taur, Leu, Vărsător, Capricorn, Rac, Pești, Fecioară. Și cam atât. Dar nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste zodii. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag și la o altă citire. Vă mulțumesc și vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.